Hai că m-am hotărât să vă fac și următorul video pe cameră. Suntem de 6 zile aici și încă rezistăm binișor. O să vă arăt și camera. Și de aici e intrarea. De nu avem voie să ieșim. Ne lăsăm gunoi aici. Așa arată pe hol. Aici ne aducem mâncarea de 3 ori pe zi. La 7:30, la 11:30 și la 5:30. Aici avem un dressing. Ne-am pus bagajele și tot ce nu avem nevoie. Destul de spațios. Aici un fel de, nu știu, bar. Arată destul de chinezesc. Patul care e foarte mare și foarte confortabil. Un televizor care e cam vechiuț, dar merge. Aici e Sofia cu Luis. Luis, ce faci? Te joci? Joacă-te, bravo! Aici avem o canapea, un scaun, un birou cu oglindă. Asta e priveliștea, bine, geamurile sunt foarte murdare și camera e cât de cât curățică, să zic așa. Priveliștea e frumoasă. Numai suntem într-o pădure, în apropiere de Beijing, de aeroport în Beijing, la o jumătate de oră de mers cu mașina, la aeroport. Să mergem și să vă arăt și baia. Și baia e destul de mare și camera asta măsurată are aproape vreo 10 metri de aici de ușă pe lungime și 4 pe lățime. Și destul de mare și înaltă e, cred că vreo 4 metri înălțime. Aici mergem la baie. De acolo avem un WC normal, iuvetă și altă chiuvetă. Care și o măsuță, un cuier. Și aici e zona de duș și o baie termală, zic eu aici, ce spring bath, nu știu de care e, doar că din păcate nu funcționează, este oprită, că ea se alimentează direct dintr-un râu de aici, dintr-un izvor, nu știu exact care e treaba și e oprită. Așa că data viitoare ne mulțumim doar cu dușul. Cam asta e camera în mare parte. Ne mai jucăm aici cu Luis. Ia zi, Luis, monkey. Suntem de 6 zile aici, a trecut timpul destul de repede. Să vedem următoarele zile cum vor trece. Mâncarea acceptabilă, o să vă arăt niște poze. Sperăm să treacă mai repede și să plecăm de aici. Veni și mâncarea. Nu arată chiar așa bine. Țara asta nu-mi place prea mult. Dar o să mănânc, că n-am încotro. Orez cu niște cartofi cu pui ceva. Sofia are mai multă carne decât mine. Niște ou. Aici la fel altă carne ceva. Niște verdeață pe aici. Asta e. Da, e în regulă. Și o supă e aici. Dar eu nu mănânc. Da, Luis? 好嘞，等一下嘛。 Așa că, poftă bună!
mașina din seara asta. Niște carne, niște varză, ceva pește, pane, supă și orez, portocal, aceea mandarin. Am comandat ceva jucării lui Luis când am venit, că n-am adus cu noi prea multe. Ce mișto. Se pot să învăț și o chineză. Maimuța, Luis, uite, maimuță. Ia mașinuța asta, ce faci cu asta? Unde le punem? Aici? Bravo, Luis. Bravo, Bertu, bravo. Și aici pescuim. Arătăm și cum pescuim. Ia, cum pescuim. Ia. Uite aici un pește. Ia peștele de jos. Haide, ia peștele. Bravo, Luis. Și pune-l înapoi în acvariu. Așa, bravo. Ia aici cu mâna, da. A fugit peștele. Tot ce prinde bagă supat. Dacă vă arăt ce ai supat aici. Mașinuțe, haine, cartonașe. Tot ce prinde bagă supat. Luis.